salutăm și bine te-am găsit pe canalul nostru de YouTube Metron GCB. Despre ce vom vorbi astăzi, Diana? În blogul de astăzi vom vorbi despre revizia acestui GCB 3CX și cel mai important, de ce este necesar să folosim piese originale GCB. Vom vedea ce tip de filtre și ce tip de ulei trebuie folosit pentru fiecare tip de revizie în parte, cea de 500, de 1000 și de 2000 de ore. Chiar acum așteptăm să ajungă mecanicul de la GCB Terra România și vom da drumul la treabă. Rămâi cu noi ca să afli cum îți poți îngriji eficient utilajul. El este Nicu, unul dintre mecanicii de bază ai GCB Terra România. Noi am ales să colaborăm cu GCB Terra România, singurul distribuitor autorizat GCB și unul dintre liderii în vânzări de utilaje terasiere, de construcții și industriale. Sunt prezenți pe piața din România încă din anul 2001, au 4 puncte de lucru la București, Timișoara, Turda și Brașov, având o acoperire națională. De asemenea, dispun de 38 de ateliere mobile bine dotate pentru a eficientiza la maxim intervențiile. Așa că oriunde s-ar afla utilajul tău, maxim 48 de ore de la solicitare, o echipă de specialiști poate ajunge la tine pentru diagnosticare și o intervenție rapidă. Astăzi vom face revizia de 1000 de ore a acestui utilaj. Vom schimba ulei motor, ulei punte față, ulei cutie de viteze, ulei punte spate și, cum puteți vedea, toate filtrele de motorină, ulei și aer. Încă un aspect important, tot personalul de service, ingineri și mecanici sunt instruiți de specialiști ai companiei GCB, așa că utilajul tău este pe mâini bune. Intervențiile în garanție se pot face pe teren, așa cum este cazul de față, sau în atelierele GCB Terra România, dacă avem o intervenție mai complexă. Așadar, dacă ești client Terra România, poți beneficia de discounturi și condiții speciale de plată, piese originale cu garanție de 12 luni, pachete de garanție extinse pentru utilajele noi de până la 5 ani sau 10.000 de ore. Un sistem care mie îmi place mult este sistemul de localizare prin satelit GCB LifeLink. Cu un simplu telefon, o tabletă, un laptop, ai acces la utilajul tău în timp real, poți monitoriza ore, consum de motorină, alarme, diferite alarme ale utilajului, locația lui, poți face consumuri specifice pe perioade de timp, consum pentru cupa de față, consum pentru cupa de spate. Să vă povestesc cum m-am hotărât să folosesc doar piese originale GCB. Acum ceva vreme, la primul meu utilaj, acum 10 ani, am contactat o firmă care făcea revizii ale utilajelor. Mi-au schimbat uleiurile lor, iar în puntea de spate am avut o problemă. De fiecare dată când frânam se auzea un zgomot ciudat. Au venit din nou, mi-au schimbat încă o dată uleiul, același sunet. Am fost la reprezentanță la GCB, am luat uleiul specific punții de spate, l-am schimbat și de atunci sunetul s-a eliminat. De la această experiență negativă m-am lămurit, de atunci folosesc doar piese originale GCB. Așa că, dacă ai de făcut revizia utilajului tău, foarte important, folosește întotdeauna filtre și uleiuri originale. Acestea te vor ajuta la o exploatare mai bună și o viață lungă a utilajului. Veți afla în continuare de la un tehnician GCB ce anume se schimbă la fiecare tip de revizie. Vorbim despre revizia de 500, 1000 și 2000 de ore. Nicu, ce ne poți spune? Constructorul JCB recomandă efectuarea reviziilor din 500 în 500 de ore, 500, 1000, 1500, 2000 și așa mai departe. Revizia de 500 de ore include înlocuirea uleiului de motor cu filtru, filtrele de motorină, ulei punte spate, care e foarte important. Inclusiv filtrul hidraulic cu garnitur, tot ce înseamnă. Filtrul hidraulic este foarte important, el e pus pe partea de retur a mașinii, adună toate impuritățile și tot ce înseamnă, dacă e să fie vreo problemă în instalația hidraulică. Da. Aici este poziționat și
strânge toate impurități sau restul ce se află în instalația hidraulică. Poate să fie o garnitură, poate să fie de la furtun. Așa, și foarte important de schimbat din 500 în 500 de ore și garnitura care se folosește pe capacul rezervorului. Deci să înțeleg că avem la 2000 de ore uleiul hidraulic, dar garnitura și filtrurile din 500 în 500 de ore. Din 500 în 500 de ore. Ok. Despre revizia de 1000 de ore? La revizia de 1000 de ore se înlocuiește tot ce s-a făcut la 500 de ore, plus ulei punte față, uleiul de cutie, Da. și se verifică strainerul sita de jos de la partea inferioară a cutiei de viteze. Mai avem filtrele de aer interior-exterior și tot așa alte verificări care se fac la mașină. Am înțeles. După revizia de 1000 de ore sărim la 2000 sau avem 1500? Avem 1500, dar practic se face același lucru ce s-a făcut la 500 de ore. Deci avem 1500-le Da. și următoarea vine revizia de 2000 de ore, Da. nu? Iar la revizia de 2000 de ore se înlocuiește tot ce s-a înlocuit la revizia de 500 și 1000 și avem în plus uleiul hidraulic, antigelul și celelalte verificări și ale mașinii la fiecare revizie. Filtrele, uleiurile au fost înlocuite. Acum e timpul să ne ocupăm de presiunile mașinii. Vom verifica presiunea generală a mașinii și cutia de viteze. Avem manometrele puse pe presiunea generală și presiunea la cutie. Diana va face o comandă să vedem în relanti ce presiune obținem. Avem cifre extraordinare pentru cei 6 ani de viață ai acestui utilaj. Avem presiune generală de 255 de bari, iar presiunea pe cutie avem de 13-14 bari. Presiuni foarte bune și între treptele de viteze. Nu există aproape nicio scădere între a 1-a, a 2-a, a 3-a și a 4-a. Deci e ok din punct de vedere al cutiei de viteze. Cam atât pentru astăzi. Mulțumim Terra GCB România pentru promptitudine și profesionalism. Mulțumim frumos! Ca de fiecare dată, copiii se vor bucura de aceste suveniruri. Pentru informații și prețuri personalizate, vă vom lăsa în descriere datele de contact a reprezentanței GCB Terra România. Cât despre noi, despre acest canal de YouTube, dacă ți-a plăcut conținutul pe care l-ai văzut astăzi, te rugăm să ne lași un comentariu, să ne pui o întrebare despre revizie, despre orice vrei tu, vom fi bucuroși să-ți răspundem. De asemenea, te rugăm să ne ajuți cu un like, o distribuire, un share, tot ce vrei tu, ne ajută foarte mult. Eu am fost Iulian, alături de mine am avut-o pe Diana. Îți mulțumim și te așteptăm data viitoare.